Când Dumnezeu pare tăcut, au fost momente în care te-ai rugat și totuși, cerul a părut închis. Ai vorbit, dar Dumnezeu părea tăcut. Partea 1. Lupta. Te-ai întrebat: unde ești, Doamne? De ce nu răspunzi? Dar tăcerea Lui nu înseamnă absență. Uneori, Dumnezeu lucrează în liniște, așa cum o sămânță crește sub pământ, chiar dacă tu nu vezi nimic. Isaia 41, versetul 10. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Schimbarea. Poate că nu vezi răspunsul, pentru că Dumnezeu te pregătește pentru ceva mai mare. Poate că întârzierea este protecție. Poate că durerea este formare. Dumnezeu nu te-a uitat. Nu te-a abandonat. El este mai aproape decât crezi. Moment puternic. Dacă treci printr-o furtună, amintește-ți, Iisus dormea în barcă, dar era tot acolo. Tăcerea lui Dumnezeu nu este respingere, este încredere. Rugăciune, Doamne, pentru cel care privește acest video, dă-i pace. Dacă se simte pierdut, arată-i că Tu ești aproape. Dacă e obosit, întărește-l. Și dacă Tu ești tăcut, ajută-l să aibă încredere oricum. Amin. Dacă acest mesaj ți-a vorbit, scrie Amin în comentarii. Abonează-te pentru mai multe mesaje de încurajare.